Bună! Clipul de astăzi este dedicat îngrijirii corpului, subiect pe care mi-ați cerut să-l abordez de ceva timp. Ei bine, uite că a venit momentul și vorbim mai exact despre îngrijirea corpului cu ajutorul produselor de la Nala. Produse pe care le-am testat, despre care am o părere formată și am zis să vin aici în fața voastră să vă spun părerea mea sinceră despre aceste produse, despre efectul pe care ele le-au avut asupra pielii mele. M-am gândit eu că ar fi mult mai ok să structurez acest clip pe 4 categorii, 4 puncte, spuneți-le cum vreți, și vom vorbi prima oară despre curățarea pielii, apoi despre exfoliere, despre hidratare, da, auziți la mine, despre hidratarea corpului și nu în ultimul rând despre alte două produse foarte, foarte faine. Așadar, hai să începem cu curățarea corpului, curățarea pielii, un pas care este foarte important din punctul meu de vedere, ca toți pașii de altfel. În ultimele zile am folosit acest gel de duș cu struguri roșii care conține 93,4% ingrediente naturale. El este potrivit pentru toate tipurile de piele, curăță într-un mod extrem de delicat, nu agresează pielea niciun fel și un lucru foarte important este că nu o usucă. Mirosul care rămâne pe piele este subtil, dar extrem de natural, nu simți mirosul acela chimic care sincer pe mine mă scoate din minți la unele produse. Și alt aspect care trebuie menționat este faptul că, deși are 200 de ml, el o să vă ajungă o bună perioadă de timp, asta pentru că trebuie să aplicați o cantitate micuță. Nu este absolut deloc necesar să puneți acolo foarte mult produs, asta pentru că își face treaba și utilizat într-o cantitate mică, cum spuneam. Trecem la al doilea pas și anume exfolierea. Am observat de-a lungul timpului că foarte multe femei tind să ignore acest pas, dar să știți că numai așa, numai cu ajutorul scruburilor, exfoliantelor, putem scăpa de celulele moarte pe care le avem noi la nivelul pielii. Eu am aici lângă mine două exfoliante despre care vreau să vă vorbesc astăzi, despre care să vă spun câteva caracteristici, nu conțin parabeni și voi începe cu acest exfoliant cu zahăr care are sâmburi de struguri, îmi place foarte mult. Conține 98,1% ingrediente naturale și hidratează pielea într-un mare fel. Pielea rămâne hidratată, vă voi lăsa eu pe aici cadre ca să vedeți real cum rămâne pielea după ce îl folosesc pe acesta. Mi se pare că devine ușor elastică, nu mai simt acel disconfort, pielea nu mai este uscată pe corp și mi se pare extrem de potrivit pentru perioada care o să urmeze, când temperaturile sunt cumva scăzute și ai nevoie de un plus de hidratare. Mi se pare foarte, foarte bun acest exfoliant, iar eu îl aplic prin mișcări circulare de minim o dată pe săptămână. Exfoliantul cu nucă de cocos, vanilie, cu cafea, să știți că nu este chiar atât de dur cum sună. În momentul în care ne gândim la cafea sau auzim cafea, tindem să spunem că exfolierea va fi una dură, agresivă, cu un efect foarte negativ pentru piele, dar să știți că nu este așa cum spuneam. Asta pentru că acesta conține și sare, zahăr, ulei de migdale, de avocado și de argan, parcă, lucru care pe mine mă bucură foarte mult, nu vreau să-mi agresez pielea în niciun fel, dar acesta să știți că este senzațional. Și unde mai puneți că este extrem de potrivit pentru acelea dintre noi care avem probleme cu vergeturile. Da, și eu mă confrunt cu această problemă cu vergeturi. Este extrem, dar extrem de benefic și pentru acelea dintre voi care se confruntă cu celulita. Știm cu toții că cafeaua ajută la reducerea celulitei în timp, bineînțeles, nu vă așteptați la efecte imediate, dar da, acesta este potrivit pentru vergeturi și pentru celulită. Conținând și atâtea uleiuri, să știți că pielea rămâne satinată, netedă cumva, nici de cum uscată, deci nu vă așteptați ca în momentul în care îl folosiți să rămâneți cu o piele extrem de dură, să îi spunem așa. Eu l-am folosit, să știți, și în coate, aici și pe genunchi, asta pentru că, repet, curăță cumva puțin mai bine decât acesta, dar am de gând să-l folosesc, bineînțeles, și pe coapse, acolo unde am probleme cu vergeturile.
Oricât de hidratante ar fi exfoliantele, după utilizarea lor trebuie să aplicăm o cremă hidratantă pe corp sau chiar un unt de corp. Da, au zis la mine acest lucru. Eu l-am pe acesta cu cafea, care are 97,9% ingrediente naturale și credeți-mă că m-am îndrăgostit de el de când îl folosesc. Eu obișnuiesc să-l aplic după duș, stau în halat, îmi place să-l aplic pe picioare, prin mișcări circulare, așa cum îl iau și din acest recipient. El se topește cumva în contact cu pielea, iar în momentul în care îl aplici pe corp nu îți lasă absolut deloc acele urme grase. Are în componență și unt de cacao, unt de shea, care, repet, hidratează foarte bine pielea, dar mai mult decât atât are și ulei de avocado și din câte știu eu și cred că știți și voi acest lucru, pielea rămâne foarte netedă, lucru care mie îmi place super mult și chiar vi-l recomand din tot sufletul, este un produs senzațional. V-am mai spus că mie nu îmi place absolut deloc să aplic crema de corp și pe mâini, deși în momentul în care îți aplici crema pe corp, automat ea va rămâne și pe mânuțe, însă eu merg să mă spăl pe mâini. Mie pe mâini îmi place să folosesc o cremă dedicată și special creată pentru ele. Așa este și aceasta pe care o am aici lângă mine, cremă pentru mâini și unghii cu mușețel, unt de mango și gălbenele. Conține 96,3% ingrediente naturale și deși are 50 de ml, mie mi se pare foarte compactă, o poți purta cu ușurință în geantă, o aplici ori de câte ori vrei tu. Ea fiind și dedicată unghiilor, să știți că într-adevăr face o treabă bună cu zona aceasta de la cuticulă. Nu mai vezi acele crăpături fine, sunt convinsă că v-ați confruntat multe dintre voi cu această problemă pe perioada rece. Iarna acum, pielea, repet, tinde să se usuce și această cremă, pe aceasta eu o văd foarte utilă. Mai mult decât atât, are o aromă plăcută, naturală. V-am spus, aceste produse se bazează pe arome naturale, deloc chimice. Cred că am spus tot despre curățarea, exfolierea și hidratarea corpului, cel puțin în cazul meu. Ei bine, după duș mie îmi place să-mi aplic un deodorant light. Ce înțeleg eu prin acest termen este că nu vreau să conțină parabeni, nu vreau să conțină alcool și cu atât mai puțin aluminiu. Ei bine, potrivit este acesta. Eu l-am pe cel cu cireșe amare, care conține 95,7% ingrediente naturale. Am aici o cantitate de 55 de grame care o să-mi ajungă foarte mult timp pentru că trebuie aplicat puțin. Face o treabă super bună aplicat într-o cantitate mică și vă spun acum sincer că eu l-am aplicat și pe timpul zilei. Asta pentru că în primele seri când l-am folosit mi-am dat seama că face o treabă minunată când vine vorba de protecție, așadar îl folosesc acum și ziua. Este foarte cremos datorită untului de shea pe care îl conține, se aplică cu lejeritate, nu lasă acele biluțe care pot deveni foarte enervante. Eu să știți că l-am folosit și cu tricouri negre și cu tricouri albe și nu le-a pătat în niciun fel, chiar nu s-a întâmplat lucrul acesta. Și îmi place foarte, foarte mult, chiar vi-l recomand pe acesta cu cireșe amare. Cu siguranță multe dintre noi avem acele momente în care nici nu vrem să folosim parfum, dar parcă nici nu avem chef să ne aplicăm o cremă ceva mai parfumată. Așadar, eu am descoperit această apă parfumată pentru corp. Eu o am pe cea cu papaya, care are 97% ingrediente naturale, 150 de ml, vine cu pulverizator. Iar mie îmi place să o aplic pe tot corpul, nu contează. Pulverizez pe piele, apoi vin și masez. Mie mi se pare că așa se absorbe mult mai bine în piele, mirosul rămâne acolo foarte bine. Acesta are un parfum fructat și cumva oferă o strălucire pielii. Dacă ieși din duș, îți este cald cumva, îți spreiezi asta pe corp și devine răcoritor, revigorant. Mie chiar îmi place această apă parfumată. Se consumă foarte greu, să știți că eu am folosit-o, dar am o cantitate foarte mare aici. Chiar îmi place și vi-l recomand. Și cam aceasta este rutina mea de îngrijire a corpului cu produsele Nala, produse pe care vi le recomand cu toată căldura și cu toată sinceritatea. O să vă las link în descriere către toate, de asemenea veți găsi link către site-ul celor de la Nala, de unde le puteți comanda. Acolo găsiți o varietate, foarte multe arome, foarte multe produse special create pentru tipul vostru de ten, tipul vostru de piele, găsiți acolo multe.
așadar mergeți și aruncați o privire. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați vizionat acest clip. Dacă aveți întrebări, le lăsați în comentarii și vă răspund cu mare plăcere. Iar până data viitoare să aveți o zi frumoasă. Vă pup! Pa, pa!